Căutarea unei firme. Se poate face în mai multe moduri, în funcție de informațiile pe care le cunoașteți. Căutarea simplă se face după nume firmă, cod fiscal, număr înregistrare la Registrul Comerțului. Completați informația pe care o cunoașteți în căsuța de căutare simplă, disponibilă pe orice pagină a site-ului www.listafirme.ro. Din căsuța de căutare simplă, dați click pe săgeata din dreapta pentru a putea selecta căutarea avansată. Căutarea extinsă se face după date de contact, telefon, mobil, fax, e-mail sau adresa web. Completați informația pe care o cunoașteți în căsuța căutare extinsă. Din căsuța de căutare simplă, dați click pe săgeata din dreapta pentru a putea selecta căutarea avansată. Căutarea avansată se face după nume administrator, persoană fizică sau juridică, nume asociat, persoană fizică sau juridică, adresă poștală, localitate sau cod CAEN. Completați informația pe care o cunoașteți în căsuța căutare avansată. Vă dorim utilizare eficientă!